Bine v-am regăsit la previziune. Avem primele informații din raportul Ministerului de Intern despre haosul de la Olt. Ministrul Nicolae Moga a stat de vorbă în ultimele zile cu polițiștii implicați, cu subprefectul de Olt și cu toate autoritățile care au avut legătură cu acest caz. Raportul detaliat va ajunge la Viorica Dăncilă astăzi, iar mâine va fi prezentat în CSAT. Stăm însă de vorbă cu Alexandru Cumpănașu, unchiul Alexandrei, cel care a citit acest raport. Domnule Cumpănașu, lămuriți-ne puțin ce conține până la urmă raportul MAI, ce se spune despre modul în care au acționat polițiștii în această speță. Nu am acces la raportul ministrului, este un raport preliminar din zilele respective, atenție, din zilele respective cu privire la apelul de la 112. Fraza care șochează întreaga țară este următoarea. Agentul de poliție sau ce Dumnezeu, dacă vreți să vă citez exact ca să nu greșesc, mă rog, trebuie să mă uit în telefon. Este important de văzut așa, dar fraza ce este următoarea. Așa. Cu ocazia, mi este foarte greu să vorbesc. Agentul șef de poliție a avut o atitudine refractară față de victimă și nu a încercat să obțină detalii suplimentare cu privire la locație. Se vorbește despre modul în care s-a gestionat momentul în care a sunat Alexandra la 112. Vorba despre conversația dintre Alexandra și acest imbecil de la, și acest agent și acest operator de la, mă rog, agent de poliție, de fapt, că a fost redirecționat, apelul de la 112 a fost redirecționat către IPJ Olt, IPJ-ul către Caracal și de la Caracal cel care a preluat apelul de la 112 a vorbit cu Alex. Și în această conversație a avut loc această discuție din care rezultă, conform acestui raport preliminar, că agentul de poliție a avut o atitudine refractară față de victimă și nu a încercat să obțină informațiile necesare localizării ei. În condițiile în care fata le-a furnizat toate informațiile în condițiile în care Alexandra a insistat să spună, asta era ideea, în care a insistat să spună ce se întâmplă, unde este și ce se întâmplă cu ea. Exista și vreo altă explicație de ce omul a avut această atitudine sau ce s-a făcut mai departe, dacă a raportat mai departe faptul că o copilă a sunat până la urmă să anunțe faptul că este sechestrată și că este în pericol de moarte? Da, ulterior da, a făcut acest lucru, dar eu vă spun acum ce s-a întâmplat în timpul conversației. Asta este comportamentul unor nemernici. Este ireal tot ceea ce s-a întâmplat în această poveste. Ce altceva mai scrie în acest raport? Nu, altceva. Pe mine m-a interesat raport pe 112. Domnule Cumpănașu, așteptăm din moment în moment să vedem momentul în care criminalul va fi dus înapoi în acea casă a groazei, unde, din păcate, ne așteptăm cu toții să vedem ce vor găsi anchetatorii. Și există această ipoteză despre care vorbea și dumneavoastră seara la Sinteza Zilei, că numărul victimelor ar putea fi, de fapt, mult mai mare, să fie fete pe care nu le-a căutat nimeni, așa cum s-a întâmplat cu Luiza, de exemplu. Da, și care complici? Complici la cine vă referiți? Credeți că e vorba despre o rețea mai amplă sau ce anume? Nu, eu pur și simplu cred că poate să fie și o rețea, dar cu siguranță nu cred că a fost singurul implicat în aceste crime. Aștept să-mi spuneți totuși la ce anume vă referiți. Complici. Adică a fost ajutat în această operațiune macabră și de alte minți bolnave. Credeți că n-ar fi putut să comită singur aceste crime? Credeți că poate a fost complici? Da, cred că nu. Sunt multe lucruri care nu se leagă, înțelegeți? Nu se leagă foarte multe lucruri. Acest individ locuia într-o zonă extrem de populată, nu este chiar atât de ușor să sapi grop și să pui ciment, nu e așa ușor să arzi corpuri sau să le dizolvi și să nu vadă nici dracu. Sunt foarte multe lucruri. Eu nu cred în versiunea aceasta a singurului criminal. Sunt foarte multe detalii care vor trebui aflate și care sunt greu de suportat pentru familie, îmi imaginez, inclusiv faptul că acesta ar fi ucis-o pe Alexandra după ce a prins-o sunând la 112. Timpul acesta, intervalul de timp în care a reușit să scape de cadavru, din nou ridică foarte multe semne de întrebare. Așa este, da. Dar eu am vrut doar să vă confirm și să vă spun că, într-adevăr, ceea ce bănuiam, sau nici nu, eu de fapt nu bănuiam așa ceva, bănuiam că au fost pur și simplu cei de la 112 au fost defectuoși cu totul, dar să ai atitudine refractară față de victimă și să nu încerci să afli detalii, probabil când voi citi listing-ul, acest agent de poliție trebuie să fugă undeva în Spania. Da, este absolut șocant. Între timp, ce se întâmplă cu familia? Pentru că am văzut că mamele celor două victime au trăit momente absolut cumplite, din păcate. Nu vreau să comentez asta, este o chestiune strict de familie. Sunt îndurerați, ce să fie, sunt ternați.
dar au fost audiate și alte persoane în afara celor care erau inițial pe listă? Ce informații aveți? Da, au fost audiate, dar asta e treaba procurorului, deja nici nu știu cine, cum. Înțeleg că au fost făcute audiere, alte percheziții. Mulțumesc, domnule Cumpănaș.